Salut! Ești în căutarea unei soluții pentru construirea unei hale industriale, comerciale, agricole, de depozitare sau de producție și nu știi care este cea mai bună variantă din punct de vedere financiar, din punct de vedere al calității, cât și din perspectiva întreținerii acesteia? În acest videoclip îți vom prezenta principalele avantaje ale halelor metalice. 1. Costă mai puțin. În primul rând, costul pentru manoperă este cu până la 50% mai mic în cazul halelor metalice, spre deosebire de structurile din fier-beton. Acest lucru se datorează faptului că majoritatea componentelor sunt prefabricate și ușor de montat. 2. Facilitează expansiunea. Structurile metalice sunt ideale pentru persoanele care plănuiesc să se extindă chiar și după finalizarea construcției. De exemplu, puteți începe cu o hală de dimensiuni mici și pe măsură ce afacerea va crește, veți putea lărgi spațiul în funcție de nevoi. 3. Timpul de execuție rapid. Spre deosebire de structurile clasice din zidărie, construcția halelor metalice se realizează mult mai rapid. Mai mult decât atât, majoritatea componentelor vor fi prefabricate și transportate pe șantier, acolo unde se va proceda doar la montarea acestora. 4. Rezistență ridicată. Halele metalice nu doar că sunt extrem de rezistente, dar sunt și spațioase, cu acces facil, putând fi prevăzute cu uși mari de acces sau un perete lateral deschis. 5. Întreținere minimă. Deoarece oțelul este durabil, necesită o întreținere mai redusă decât alte materiale de construcție. Halele metalice nu sunt susceptibile la putrezire și nu vor necesita înlocuire periodică. Odată vopsit, oțelul nu necesită reparații. 6. Construcția este ignifugă. Materialele folosite în construcția halelor metalice fie sunt ignifuge, fie ignifugate. Astfel, riscul apariției unui incendiu este extrem de scăzut. Aceasta este de altfel unul din principalele motive pentru care halele metalice au succes în majoritatea industriilor. De peste 14 ani, Mitifer oferă soluții la nivel național în ceea ce privește montajul structurilor metalice, montajul panourilor sandwich, închideri pereți și acoperișuri, hidroizolații cu membrană PVC, pardoseli elicopterizate, cât și execuție de lucrări de alimentare cu apă și canalizare. Dacă ai nevoie de consiliere, de mai multe informații sau de o ofertă de preț pentru o hală metalică, te invităm pe website, unde poți intra în legătură cu un consilier Mitifer. Sună acum pentru o ofertă de preț.